tuturor, sunt eu, Daria, și în acest episod o să fac o lecție de punei, episodul 1 și episodul 2, care va fi postat, bine, episodul 2 va fi postat data viitoare, nu știu, că n-am și eu timp și mă plictisesc și n-am ce face și m-am pus să filmez. Ok, să începem. Deci, da, o să vă arăt prima dată ponei cei mici, colecție de ponei mici, după aceea în episodul viitor, adică partea a doua, o să vă arăt episodul, adică o să postez episodul 2 și o să vă arăt pe cei mari. Ok, să începem. O să încep prima dată cu unicornii. Ok. Primul unicorn este Sweet Belle, sora lui Rarity. Da, cam așa arată. Da, are părul deteriorat, nu știam cum să-i fac părul. Adică i-am mai făcut coafuri mai drăguțe, dar acum, nu știu, nu am găsit peria de păr al ponei și de aceea arată așa. Dar nu mai contează. Ok, următoarea este Rarity de la pliculețe. Am dat-o cu sclipici, ca să fie mai drăguță. Da. Ok. Următoarea este Twilight, care am primit-o de la verișoara mea. Da. Este unicorn, nu este alicorn. Da. Cam așa arată. Adică cred că o știți pe Twilight, nu? Următoarea este tot un fel de Twilight, doar că altfel este tot de la verișoara mea. Nu știu, cred că este de la o uție, habar nu, scrieți în comentarii dacă știți de la ce este, pentru că eu nu știu, nici verișoara mea nu mai ține minte, pentru că ea a fost mică atunci când l-a nimerit, adică avea vreo 10 ani, doamne, avea vreo 7 ani atunci și acum are 10, deci, da. Ok, următorul unicorn este un ponei dintr-un alt desen animat, cred că habar nu am. Dar este un unicorn, deci practic se pune ca... Deci este tot un ponei, este tot unicorn, deci merge. Nu contează acum dacă este din mai multe puni sau nu. Ok, și ultimul unicorn este acesta dintr-un desen animat tot cu ponei. Dar am uitat cum se cheamă. Ok. Mă scuzați, dar acesta este primul episod pe care îl fac cu ponei și de aceea eu nu sunt obișnuită. Ok, nu mai contează. Acum să trecem la Pegași. Primii Pegași sunt două Rainbow Dash. Aceasta este puțin mai veche, adică da, este de un an și ceva, dar arată așa pentru că am dus-o la bunica mea și a ros-o câinele la picior și peste tot, adică aproape peste tot, dar cel mai mult aici la picior, adică la copită. Dar nu contează, este super drăguță, mi-mi place. Și următoarea este nouă, am nimerit-o luna trecută, în ianuarie. Cam așa arată. Apropo, am uitat să vă spun la început că o să facem un serial cu ponei care sper să vă placă. Ok, următorii ponei sunt două Fluttershy. Asta este tot primită de la verișoara mea. Este super drăguță. V-aș ruga să scrieți în comentarii care sunt poneii voștri preferați. A mei sunt Twilight, Rainbow Dash și Pinkie Pie. Și aceasta este un fel de squishy, habar n-am. De așa, care, nu știu, tot este primită de la verișoara mea. Ok.
Următoarea este Fluttershy de la Uțe, care, nu știu, nu mai țin minte, are deja 2 ani, dar nu mai contează. De la pliculețe poate fi, habar nu am, dacă știți voi, vă rog scrieți în comentarii că eu nu mai țin minte, adică dacă îți ponei sunt, adică câți am, nu mai țin minte când i-am cumpărat, în ce i-am nimerit pe aceștia mici și tot felul de astea. Și ultimul ponei, adică ultimul ponei, doamne, penultimul ponei este acesta prelog cu Rainbow Dash roz, Barnum. Și ultimul este Mulva Princess Rainbow Dash, așa am dat eu numele pentru că nu știu ce nume să-i dau. Tot este de la verișoara mea, dar nu știam ce nume să-i dau. Dacă știți voi ce nume să-i dați, scrieți doar în comentarii. Ok, deci. Deci dacă credeți că o să pun aici, nu, pentru că ea prezintă episodul. Să trecem la alicorni. Și dacă auziți ceva sunete, este mama în bucătărie. Ok, primii alicorni sunt aceste două. Să nu vă vedeți acum, dar este Celestia fără păr. S-a rupt părul și nu știu unde este părul. I s-a rupt acum câteva luni și... Da. Ok, este mama, nu băgați în seamă. Deci i s-a rupt părul acum câteva luni și nu știu unde l-am pus părul și nu mai pot găsi. Dar nu contează. Apoi este ce spune care tot este o prințesă din My Little Pony, cred că. Dacă știți cum o cheamă, vă rog, scrieți în comentarii, că eu habar nu am uitat. Și nici nu știu dacă face parte din My Little Pony, pentru că aceste două sunt tot primite de la verișoara mea. Ok, următoarele sunt un fel de semene, pentru că au aceeași formă, doar că culorile sunt diferite și au și acele semne drăguțe. De exemplu, aceasta este albă și aceasta este mov. Deci, practic, sunt gemene. Dacă vedeți aici ceva, e bine, i s-a rupt coada și nu avem super glue la el. Ok, nu mai contează. Și ultimul alicorn este acest ponei super drăguț, care are aripi de fluture. Îmi place tare mult. Am gândit să-l pun la categoria alicorn pentru că are aripi de fluture și practic tot un fel de alicornie. Ok, să trecem la ultimii ponei de pământ. Ok, primii ponei de pământ sunt cele două Applejack. Aceasta este de la OUC. Da, are bretonul albastru, coama albă și coada roz, dar asta nu contează. Mie îmi place tare mult. Adică, da, îmi plac ponei. Ok, și următoarea este tot de Applejack, dar nu are semn drăguț și este primită de la verișoara mea, dar nu știu de ce are ochii roșii și nu are semnul drăguț. Dar nu contează, poate o să-i fac eu semn drăguț și o să-i fac ochii verzi. Poate, nu promit. Ok. Următoarea este sora lui Pinkie Pie, care tot am uitat cum o cheamă, nu știu unde este cartonașul ei. Am avut cartonașul, deoarece nu de mult am nimerit-o acum 2 luni, dar habar n-am unde este cartonașul. Și are și semnul My Little Pony, dar nu se observă. Ok? Dacă știți voi cum o cheamă pe sora lui Pinkie Pie, vă rog scrieți în comentarii că eu am uitat. Adică, practic, am pierdut cartonașul ei și nu știu unde este. Ok, următoarea este Pinkie Pie de la OUC. Da. Este albă cu semnul drăguț galben și părul roz. La voi se vede roz așa mai palid, dar în realitate este foarte, foarte deschis și așa, nu știu,
habar nu cum se numește culoarea asta de roz, dar nu vreau să stea în picioare. Așa. Următoarea este tot un pony care am uitat cum o cheamă. Este acest pony care, adică eu când le nimeresc, eu le pun cartonașele într-o ladă, dar lada aceea nu o mai găsesc. Ok. Așa arată semnul, e drăguț. Și are părul prins într-o codiță și are fundiță. Deci dacă știți voi cum o cheamă, vă rog să scrieți în comentarii, că eu nu știu. Adică știam, dar i-am pierdut. Adică nu i-am pierdut, e pe aici undeva prin casă cartonașele acelea, adică cutia cu cartonașe, dar nu am găsit-o. Ok. Următorul este acest pony care este din același desen animat cu poneiul acela pe care vi l-am arătat eu, adică acesta. Ok, dar este mai mare. Ok, și ultimii doi ponei sunt un fel de gemene, doar că aceasta are roșu aici și acesta are verde. Ok, deci tot din aceeași serie cu ceilalți doi ponei. Ok. Și cam acesta a fost episodul, sper că v-a plăcut. Mamă, deja sunt 12 minute imediat, dar nu contează. Sper că v-a plăcut și partea a doua va fi postată nu știu când mă plictisesc și vreau să filmez. Bye!